Bine ați venit pe Am scris un cod. Aici veți găsi videouri în care principala temă este programarea. Limbajele de programare fac parte din viața noastră mai mult decât am crede, iar pentru școala secolului 21, cred că orele de programare, indiferent de limbaj, ar trebui să fie pe același nivel cu cele mai importante materii și predate în toate școlile, indiferent de profilul școlii. Și aici mă refer chiar și la școlile cu profil muzical sau sportiv. Astea fiind spuse, să începem cu codul pentru astăzi. Vom scrie un program în Python care accesează automat site-uri web. Cred că majoritatea aveți anumite site-uri pe care le accesați zilnic. Sau e posibil să aveți un site pe care le accesați de fiecare dată când vreți să verificați dacă a picat netul sau nu. Ca să le accesăm, de obicei scriem adresa site-urilor în browser. Există opțiunea să le avem bookmarkuite, adică salvate în lista din browserul web, de unde selectăm adresa pe care vrem să o accesăm. O altă opțiune, folosită mai deloc, este cea în care un cod scris în Python va deschide pentru noi site-urile. Pasul 1 este să începem prin a importa librăria Web Browser. Din librăria Web Browser, ca să deschidem o pagină web, folosim funcția Open, iar între paranteze scriem adresa site-ului. Dacă vrem ca mai multe site-uri să fie deschise automat, vom repeta aceeași linie de cod, doar schimbând adresa site-ului. De fiecare dată când apare vreo schimbare în lista de site-uri, va trebui să facem modificări direct în program. Mai eficient ar fi să avem un fișier în care să stocăm site-urile web, iar codul să acceseze site-urile din acel fișier, acolo fiind făcute toate modificările ulterioare, de adăugare sau de ștergere. În aceeași locație unde este stocat fișierul programului, creăm un alt fișier de tip text numit pagini web. În fișier adăugăm câte un site pe fiecare linie. Revenim la codul scris, unde ștergem tot în afară de importul librăriei. Începem prin a-i spune lui Python să deschidă fișierul cu funcția Open. Funcția Open care primește doi parametri. Primul este numele fișierului, aici vom folosi pagineweb.txt, iar al doilea parametru indică modul de a deschide fișierul. Noi vom folosi modul read, adică parametrul R. Odată ce Python a deschis fișierul, trebuie să-i spunem și să-l citească. Pentru a citi un fișier, Python se folosește de funcția read. Când programul citește fișierul, el vede tot conținutul ca un singur element. Noi știm că pe fiecare linie se află câte un site web. Deci, va trebui să transformăm textul din fișier într-o listă unde fiecare linie din text, adică adresa unui site web, să fie un element din listă. Aici va interveni funcția splitlines, care va face fix ce avem noi nevoie. Mai departe, cu un loop for, luăm fiecare site din listă și îl deschidem cu funcția Open din librăria Web Browser. Odată ce rulăm codul, se vor deschide site-urile pe care le-am scris în fișierul pagineweb.txt. Când găsim un site interesant, îl putem adăuga în fișier. Sau dacă avem în listă un site care nu mai este demn de atenția noastră, îl ștergem. Mie mi se deschid site-urile în Firefox. S-ar putea ca vouă să vi se deschide site-urile în alt browser. Asta pentru că, în cazul meu, Firefox-ul este setat ca browser principal sau default, iar la voi să fie alt browser setat ca default. Să zicem că avem setat Firefox ca browser default, dar avem instalat și Google Chrome pe lângă Firefox. Și vrem ca programul nostru să nu deschidă site-urile cu Firefox, să le deschidă folosind Chrome. Aici intervine funcția get din librăria Web Browser, care îi spune lui Python ce browser să folosească atunci când deschide un site, indicând calea sau path-ul browserului. După calea către executabilul browserului, se adaugă simbolul de procent plus litera S. Sper că v-a plăcut episodul de astăzi, răsplătindu-l cu un click pe butonul îmi place sau like, cum mai este el cunoscut, iar dacă nu v-a plăcut, trimiteți video-ul unor persoane pe care nu le suportați. Pe data viitoare!